Hi, how are you? Hi, how are you? Hi. Salut! Ce mai faci? I'm worried about my weight. I'm just really worried about your weight. I think I'm obese. I was obese. Sunt îngrijorat de greutatea mea. Cred că sunt obez. It's important to take care of our health. But I can take care of my own health. What can we do? Oh dear, what can we do? Este important să avem grijă de sănătatea noastră. Ce putem face? I've heard that exercise can help. Exercise. Let's start moving more. Okay, let's start moving together, huh? Am auzit că exercițiul poate ajuta. Să începem să ne mișcăm mai mult. That's a great idea. Let's do that. That's a great idea. We can go for walks or try dancing. Can you go for a walk or something? Este o idee grozavă. Putem să ne plimbăm sau să încercăm să dansăm. We should also watch what we eat. The doctor said we should all watch what we eat. Healthy food is important. Hey, is that healthy food? Ar trebui să ne uităm și la ce mâncăm. Mâncarea sănătoasă este importantă. You're right. You're right. Let's choose fruits, vegetables, and whole grains. Fruits and vegetables. Ai dreptate. Să alegem fructele, legumele și cerealele integrale. Drinking water instead of sugary drinks can also help. You were drinking water instead of wine. De asemenea, poate ajuta să bei apă în loc de băuturi dulci. Portion control is important too. Portion control, bee sting. Let's eat smaller portions. Smaller portions, leaner cuts of beef. Controlul porțiilor este și el important. Să mâncăm porții mai mici. We can also limit eating fast food and processed snacks. Eat your snacks. De asemenea, putem limita consumul de alimente fast food și gustări procesate. Let's support each other on this journey to better health. Let's be the team that supports each other. Să ne sprijinim reciproc în această călătorie către o sănătate mai bună. That sounds great. That sounds great, but We'll motivate each other. Where we motivate each other. Sună grozav. Ne vom motiva reciproc. Remember, it's not just about losing weight. Not losing weight. It's about being healthy. Being healthy. Amintiți-vă, nu este vorba doar despre pierderea în greutate. Este vorba despre a fi sănătos. You're right. You're right. You're right. Let's focus on our well-being. let's focus on that. Ai dreptate. Să ne concentrăm asupra bunăstării noastre. We can do this. We can do this. Say we can do this. Small steps lead to big changes. It's a small step. Putem face asta. Pașii mici duc la schimbări mari. I believe in us. I believe in us. Do you? Let's make healthier choices together. The new me is making healthier choices. Cred în noi. Să facem împreună alegeri mai sănătoase.
I'm proud of us for taking this step. I'm so proud of us. We're in it together. We're in it together. Sunt mândru de noi că am făcut acest pas. Suntem împreună. Thank you for being a supportive friend. Thank you for being a friend. Vă mulțumim că sunteți un prieten care susține. Anytime. Anytime, Schmidt. Anytime. We're a team. We're a team. Let's get healthier and happier. We'll be healthier, happier, and huggier. Oricând. Suntem o echipă. Să fim mai sănătoși și mai fericiți. Now, let's repeat with us. Weight. Greutate. Obese. Obezi. Exercise. Exercițiu. Dancing. Dans. Healthy food. Mâncare sănătoasă. Vegetables. Legume. Grain. Cereal. Portion. Porțiune. Snack. Gustare. Support. A susține. Journey. Călătorie. Motivate. Motiva. Remember. Ține minte. Focus. Se concentreze. Change. Schimbare. Step. Etapa.